Viața asta e minunată dacă faci ceva în ea. Pune totul cap la cap, nu-i lăsa pe ei să-ți ia fericirea și ce-ți dorești. Mergi la lucru, n-ai ce face, trebuie să muncești. Nu te mulțumi cu tot ce crezi că ai acum. Dacă nu-ți plătești rata, ăștia te lasă pe drum. Crezi că ai ceva de spus, ridică-te în picioare, nu-i lăsa pe alții de la spate să te doboare. Toți suntem la fel, avem un cap să gândim. Un IQ de Einstein nu te face mai divin. Ai o viață, trebuie să faci ce vrei, cu adevărat nu ești inap, nu. Și poți să o iei de la cap.